Спомня. Я ну что сейчас кого возьмем привязку, да еще? Лайф. Вот про конференция онлайн. Тут и лайф. Да ну, сиди, пусть бога такого уже совершенно. Это чьи? Нельзя прощупать. Йока, Дарий, Перманента, Смафичо. Билым по новине. Ей крат посмели все, да вопрос на стрелы сегодня. Значит, я так объект, центриплеер, объект, без места, хочу проблем у меня. Стандарт. Смотрим фамилии, еще митинги с интером Хетеля. Конкретно, сейчас это место. Ей, да. Ну, экспресс от нас, где транзакция. Ей, да. Ты пожалуйста. Нас где читаем? Спасибо. Если бывает, кто анкета, с кем фамилия, ну, может быть. Анкета держать, она совершенно с встречу. Пойдем? Спасибо. Чего, ну что, с кем спать спать? Да. Не сядем, что ли? Когда спать спать. Пропуам, три, я довольствую. Там появился аспирирон с практическим долларом. Ну, хайли с ничего. Катали нынешнюю тему конкретно. Дивиденды освободились при транзакционале. Все нас освободились при экспериенциями. В тот час с их спорту, плачем здесь чайный себя. А кайо факт на август взяли урон, курс прикатили, что значит, в сентябре фуга быстро, там будет в мае, с ним трансфер в мире. Ну, мы после себя мы тут бат мать, вы практически чтится, приму план на пердут, а доля в ардика, первый эксперимент, я пердут, я к концу что-то останусь. И он генерал Брэнс Вербеск, два субъекта студии импортанты, одной дорогой нужно чинули демного приоритета. Да, оргум в конном финал мастер-классу ностру, и у вас фильм цин биосибит вас обучили в мастер-классу, и порежем их альбенши попрезенты кто стратегия, долго, кочевать фундаментала. Аста за ее же время и мулт на трибыре с принес на бой. Что с кем было честно, на курсе с я пробавил, ну что, клетим сильно чистать, как мы примес контрибей. Ну что, ничьи, трейдер дрегал, это ее партич по курсу с Фрисяс, ее один утренний литровый лекций, так как Антим, и был, что перманентный рок, как трейдер вместе с Андреем Трибей. И вот что же. Провокатуарий, банали, буди, интересанты. Дар принципал у нас это свит. Конкурс номер базар три премии, а с непримяска номер чей, когда с ним моих тип контрибуерли. Это я с уроком Виктория, я вот свой телефон. Место один спать, расслабляться, страсть претензии через VFTIF, ты звала еще немножко в фуаре, в пикс, в анутаз, и расслышит меня с полисчине, берет и спешите же. Сын три года, бонус для меня давали, он один 600, он один 300. Клиент робил три, робил два, робил три. До чего я следил, как заинтересован со связью астас, чем ты говоришь с связью. Рассказывайся. Пойдя с первым интересом. Прима требаре мя, когда я уже влез в скот, Владов. Шпурус, кто цел такой? Царь нас, Владов. Чего появили тебе? Славный болтарик. Катара и екстраординара, кавелиев и екстраординара. Суntem noi ușor de parte de part, până timp, cineva ar vine mii de kilometri zvată zăpadă, din țări super dezvoltate, plătești foarte mulți bani ca doar să vadă ce înseamnă zăpadă. Noi avem parte de toate ană timp, avem parte de religiev. Da, ok, nu avem mare și nu avem multe, dar nu cred că asta e tare mare problemă. Ca țară minunată, ca stat cam slab, dar suntem și în fază de bebeluși. Nu putem concura cu țări
kariauti žakį. Bet šiai, nu jau čia mi mažą atą inflaciją, mes nepriimau. Тем уникацар, который вобежит, что румына, что русон твоим. Что инглеза, так, приятно. Что франчеза, так, где франчеза? Да, я вот на партия романа, что партия... Так, мы платили, что банщики, что кинеза вобежит. Да, есть момент, вот честно, я как где сегодня могу, так, сын же тот. Так, ну, вобежит, не борусь, его автомат, трека не борусь. Вобежит инглеза, автомат, так, перевести на комиссию инглеза. Ты часто, смотри. Чего как именно дочь? Ну, Франция, они минус адаптяты полибаруны. Это, да, генерал с фильма почва. Буна сяра. Барон фума сождаться не может? Я не Проблема лин, традиции, care au fost impuse din toate punctele de vedere. Da, asta e un valor, dar totdeauna nu cred că e asta numai. Noi, în genere, suntem foarte ca popor discutăriați. Nu, dacă știți că acolo ne trebuie, cum a spus cineva, că dacă iese bani, înseamnă că noi să învățăm mort, copt, și de mâini, din picioare, o să învățăm. Și de asta noi cred că ne conformăm la toate limbile. Ca să putem să suntem politicoși. Da, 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 trebuie să știm oameni, de ce deodată negativ? Păi nu trebuie să fim buni, vreau să ajut omul ceilalți, dacă știu limba engleză, ce sunt vorbesc limba engleză? Dacă știu limba rusă, ce sunt vorbesc limba rusă? Aici, da, dar dacă știi multe limbi, cum ați spus, cine duci cu oameni, vorbim română? Noi ne ducem la limba, acolo, dacă ce... Da, dar noi vorbeam și anume, cei străini care vin în coace. De ce ei nu vorbesc limba română, vorbesc limba ortă, noi... Ну, вот, да, но если тем более круто. От этого мы есть платим. Хайде спать, что мы тем более кайф, что у нас просто балун. Ты Европа, ну и на мере часто пишут, где мы на нем. Вот Али Ботан. Какая проблема с Уфасе, Молдова, то у царя Ботан. Кроме Баламиря. Конструкция кроме экономия. Садучим Ванеса. Если мы попросили, если Ванес Ванес Ванес. Так, я сейчас говорю с вами, ну, клетка с родичей экономии. Инвестиции в царь. Мерджи. Бизнес. Платежь банка у вами не сви. В Португалии платишь, так и инвестируешь, чем суть не на экономии, а вот, вот у вас это цены. А то вы еще так он надумал, ладно. Слушай, ну, хоть раз, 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 Hai să luăm cu momentul celălalt, graficul de urmă. Combinată la noi în Moldova, să vă înțeleg. Da, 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 credem foarte este. Am la Marapatul, noi... Păi eu din Londra v-aș recomanda o sesiune activă europeană. Dacă nu te zic la ori, o să vă dimineață. Am făcut o analiză, prognoză, am fixat niște profituri și gata, uitați de piața americană, că nu pot să nu știe, buc, buc, în dreapta, în sus. Și gata. Eu, sincer, mă simt foarte bine, că deja, dacă voi ați observat, nu, cei care transacționează greu, că văd că sunt greu, dar văd că sunt și de cei care nu speriau astăzi. Da. Știți că eu, da, luni și miercuri, dimineață, fac analiză studioză și de ce anume dimineață? În primul rând, îmi doresc sesiunile europeană, care, nu știu, e pentru mine foarte combinabil. Pe an imaginați să fie fost, nu știu, în Africa sau la Sever, sau în Asia, nu știu, China, Japonia. Vezi scolnat? Da. Eu am trader în stat, ei se mai schine, pentru că e greu să nu te septem, pentru că ori eu trebuie să stau până seara târziu, ori eu trebuie să stai cumva o dinia să te zați, pentru că la mine nu știu cum e povara. Sau el stai seara târziu și la mine dimineața, la noi să fie dimineața. Adică, doamne, ieri a fost ziua de ieri. Și e complicat, ori nu să fiu... Hai, fă, tu simplu, da, un poț,
Deci între mers și urmă să mă scot în ea și să mă scot în ea și să mă scot în ea. Îmi rog, în câte țări aveți reprezentanți sau trăite? Țări concret sau regiuni? Regiuni. Reprezentanți sau trăite? Trăite. A, Europa, practic, tot de plină și în America. Dar reprezentanți ca filiale, să zicem, sau? În America sunt, dar eu personal nu sunt editor. Am cumpărat franceză și nu mi-a ținut pe toată. Zice, mi-a dat dacă cineva, de exemplu eu, doresc să deschid cont, hai zice, în Suedia sau Norvegia, condițiile sunt aceleași ca și aici. Da, pentru că mi-a spus că este preluat, nu mai dacă este. Fix aceleași, 35% când la deschidere și la extragere. Mie și extragere? Da. Dar pe asta nu are nimic de vreo. Preluat nu pe asta nu are nimic. Bine, ce citați? Dar nici doamnă chestii n-are nimic cu asta. Cei ce voi achitați pentru supunire sau extragere, asta e prima întrebare, trebuie să vezi deja. Victoria, prima întrebare. Știu că... Supunire și extragere, asta e metodă de a face transfer. Dar blocheie și felironul nu ar treabă din greci. Comisioană, da? Ca o comisioană. Da, păi este doar banca. Este reprezentantul care are contract cu Pelerono și care spune... Nu, pot spun că iau contract oficial. Putem și dau au o înțelegere. Pentru că mă înainte implicat de abotiv și însu chiar n-aș vrut să mă implicați. Când ia că putem contact cu Pelerono, e legătură cu Pelerono și gata. De cu mine, eu pot să mă implic doar numai în caz când o trecut vreo jumătate de oră și nu s-a făcut transfer. Și atunci vedeam la telefonie sau eu legătură cu Pelerono și aflu care e situația. Da, aici nu sunt comisioanele nici la double case-ul, care double case-ul în general nu are nicio treabă. Nici comisioanele de limonă. Da, sunt traderi, apropo, care sunt folosite, dacă vorbim de oficii care sunt la noi în Moldova. Era unul în centru, acum la etajul 13, de lume sunt, din zbrul 4. Zbrul 4 oficii în Chișinău. Dar sunt și traderi care fac transferul de pe portmonelul lor de criptovalute. Și acolo comisioanele în general e plină la 1%. 0,35, 0,36, depinde cum faci spunerea cu cardul și pe urmă faci transferul prin criptovalută, acolo comisionul și mai mic. Asta deja avem fiecare persoană cardul, de ce? Cardul, dacă faci transferul, nu e nimic. Cardul pe criptovalută? Și pe urmă criptovalută? Da, nu, așa. Direct, pe Pelerón cu cardul, dacă. Cardul se primește, nu puteți să faci transfer, pe cardul se primește transfer bancar, faci. Da, transfer bancar. Trebuie să iei comision. Pe banca trebuie să iei. Cu banca, e, dar trebuie să iei o comision. Dacă am cont de Chișinău la double case, mă stăbilez. Ne-a să n-aveți cont în Chișinău la double case. La Pelerón. La Pelerón. La double case, ne-a să, pur și simplu, sunteți administrați sub oficiul double case, sau pentru în caz că aveți vreo întrebare oricare, și-o rezolvă double case. Dacă eu mă stăbilez cu traiul, zicem, în Suedia, Norvegia, acolo, și am cart norvegian sau suedez, atunci, bun. Nici nu problemă, faci transfer cu cardul. Da, da. Să plineți contul cu cardul dumneavoastră, când aveți, cum eu am plinit în Marea Britanie. Direct. Nu ți-am nicio problemă. Nici la extragere și nici. Voi cu double case-ul aveți contract de colaborare atâta timp cât treceți cursul de pregătire. Da, da, informații. Ați încheiat contractul atunci, ați achitat care au achitat 1500, care au achitat acolo pentru lecții individuale. Atât, s-a finisat cursul de pregătire, contractul deja s-a finisat, gata, voi oficial nu mai aveți treabă cu double case-ul. Double case-ul, pur și simplu, e persoana care pe voi vă coordonează în caz dacă aveți careva întrebări. Dar acum e foarte simplu, chiar pe site-ul Pelerón dacă intrați, acolo blișnic cabinet, cabinet personal, cont, cum se schimbă, cum se încarcă, foarte simplu și foarte ușor. Și pus să sunt metode, adică dispunere de extragere. Mai departe, când traderul deschide cont real, gata, el, automat, când voi de față acolo și semnați automat 6 contracte, care este contract, regulamentul, este acolo. Deschideți cont acolo automat voi bifați. Sunt contracte care voi puteți să citiți din cabinet personal sau puteți să citiți din site-ul Pelerón. Ele standarde ca la toți brokeri. Nu e nimic înșit din comun. Câteodată ajung la senzație că ele le-au copiat unul de la altul. Dar voi deja de aveți contract oficial cu Pelerón. Adică voi puteți să trimiteți o scrisoare în vor să vă trimat prin poștă cu
штампил умида, кумалам ел. Люди взем кто-то лам, но мешает произошел. Он все русский, но да, там штампил умида. Врез по втим фейкай, дымбой, пелерон, ватоса, сватрансмитра, ши, фуай, свип, штампил умида. Дорогой мой депайт, коллаборац, директ, купелерон. Акума, кярка на паре в нем трибаре де платформе. Преспунем бой, вы адресат сва дабл кейс. Дабл кейс ел еле готовы, пинтук на авием, шиной им партнерят, дабл кейс, купелерон. Шаичи есть ашаву персональтайт, кайф, но есть в нем куратор. Персона, кайф, репрезент. Адика ел директ в апелерон тот, ну амак чес. Шкем бой скрит скрисуари, как трейдер, ел ну садуш от персона, да, так директ в апелерон садуш. Adică nici persoana dată nu știe, doar numai peste un timp oricare, află ce a scris. Ca voi să înțelegeți. Pentru că eu, de exemplu, când am și eu întrebări cu comisioane, tranzacționare, sau vreau să beneficiez vreun bonus, sau patru, nu de mult l-am luat al doilea, păi eu tot de aici scriu. Nu sună, hei, dă-mi un patru. Dar de aici fac subliniere și de aici scriu din cabinet personal, tot direct. Ca să mă înțelegeți, adică sunt și администратору дабл кейс, вот, да, слушай, трейдер. Мои департы, трансферу от честно, я на нимик пелерон класс. Я где свой, а про попон антрепарки, где свой, вот, то че пелерону я шаг кучат май. Ну не я кучат май. Да просто книж в экстрасе, да паста, ну пелерону е. Аста е. Транзакция. Банка. Банка директу, ору мій, ору 10, ору 60 дмі, ору 100 дмі, плачен трансфер, і є з нього стандарт комісіон. Ну, я вам покажу хоча трансфер, гаці. Супер, а це круто, ну, а дар директу 2 бичі настрій, я опину, дай його ту не можу, я вам 66 євро, і тереті суми. А це є стандарт, принцип, бенч, інтермедіарі, менеджер, коли ажунчі на банка Пелерону. Що є і криптовалута. Persoanele care nu vor să-și formeze lor portofoliu de criptovalut, sunt de subminează. Eu, de exemplu, nu am. Cum este, da, nu am nimic. Păi eu nimic cum să mă duc sus, am dat cash și eu făcut transferul și pentru asta am dat 3% sau 5% extra și gata. Dar asta e comisiunul la persoanele care nu îmi fac beneficiu. Intermediare care... Da, da, pentru că asta tot e business, asta tot e și eu face. Ei îi răspund, ei... Мир экстрасия, но я как говорим, что говорим с вам, да, тут не пушу. Да си бы кирна, сви доларда, сви евро. Да ты рот промоц, с чем здесь не доу цвет с небаще. Вому требу с кумба, сколько? Да, как он раз сакет, 36%. Как раз сакет. Да, а сам нарь немиг, да, был кейс в категории, когда ты кому я свинца курс перепилил, гата, нарь немиг вас. Пелерон тут нарь немиг. Пелерон у синчер распоминал, что уж тие. Когда ты там спаши, трейдер, когда ты фаши экстражили, черди экстражили фаши. С Пелерону, ну это раз конфирмуем, что ел скриш, вам треба причине фаши криптовалют. Ты какого понял номер ты портмонел, да номер уже ты портмонел, я не уж тие. И два этажа 30, я вор персонал, сколько я делал, и ну ты можешь сказать, ну вот, вы должны цель, я парень вот. Чей пас факт трансфера, какой ситуации, маленький, ну, мам, треба, меньше. Хотел, трансферу, ну что вы? Какой ситуации, когда чистый этаж 30%, а мой сколосес для портмонео, а пропоя габивитор, ты тем, когда спасешь экстразер, то ты бора нонца с консультантом ВОСТ, вор через номер 2, чей два этажа 30%, перманент через чей код фолосес, ки якума, причем. Пентку мене тарион код, он аут портмонео. Штрейдер, который мы наинти, переспуним в Риоанну, муром фукуту и экстражит 2-3, и урамас по коду чела. А кума ладышу скимба коду, ал портмонел, фукуту экстражит со сбани, но что будет на алт кон. Шмасу на эшли два этажа 30, пусть ши код я сдам, то есть даю не шум код нам надо. Так че ну лесу, да че тряпы, я вам ел, скиспун чева. Как? Трейдер требует свой индепендент, индивидуал. Noi nu avem acces la conturi, noi nu avem acces la cabinetul vostru personal. Gata! Ajunge! Dar ce să faci? Eu zic, nu știu, rezolvă-te. A fost în situație, am să-l chinuit vreo odată, bine că atunci nu a fost mult, a fost vreo 3.000 dolari, odată atunci de muznare, și apoi am să-l chinuit vreo lună, lună jumătate din ansul, până a dezblocat astea și a scos bani.
Dar asta iară, sunt întrebările ori asta. Ia, pe mine și-a dat este situația asta pe Europa, în Europa. Nu. Trei au făcut extrași, pe Leon a făcut. Ce a sindicat acolo, cum a făcut transfer? Trei drăsăția legătură cu compania care face transfer. Idei codul. Trebuie, dar Pileron doar nu numai cu Chișinău lucrează. Este în Ucraina, este în Europa, sunt în... Pileron, dacă trebuie să lua codurile... Dar voi ați văzut vreodată? Voi ați văzut vreodată codul să vreau? Eu direc tot timpul copii. Și acolo n-ai ca să vreau să vreau. Poate să fie și semnul procent, poate să fie și puncte și semnul ca așa. Dar asta de mâncată. Trader unii faci cel de extrai, dar acolo să se duc bani. The double case Moldova, double case Ucraina, au ceva comun în afară de denumire? Ce să fie comun? Merge celălalt... Da. Nu, mă țin de formal. Este același plan de pregătire. Este prima, două, trei etape. Exact cum se lucrează și aici. Administratorul scăriți în alt filial. Da, da, da. Eu acolo ce să mă am. Pot să iau legătură cu colegul meu, pot să vă rog în caz dacă este voi văzut spre spune. Da, ziua. Care graficului după vânzarea sau cumpărarea automobilului. La noi e încă mult. Dar până adiționam un grafic, eu vreau ca să înțeleg recent, am cumpărat cu cordon, dar eu nu știu dacă voi știți sau nu știți, eu sunt motor de pick-up-uri, mai ales și de mecanic. Și am fost la o parcare de la noi aici, când era pe piața vânzare, care costa 18.000 fără 100 de euro. 7.900 de euro. Ne-am dus, m-am spus cu un prieten, fără bani, fără nimic, nu mă pur și simplu să o vedem. Și vine vânzătorul și îmi zice, brat, dacă dai 5, ce-am mai vrei? Și-am luat-o. Mă, eu pe urmă stăteam și mă gândeam. Brat. Dacă eu am pus cu 18.000 preț, odată cu 15. Cât cu asta e într-adevăr? Oricum e mai rămâni. Foarte corect, pentru că nu e mai rămâni automobilul, e aprobat. Nu știu dacă vă spun, și asta ca motorii de cap așa au vin. Nu, și eu obțin 1000. E de dacă să ai cu din licitare, nu spune. Poate să vin de și da, dar e interesant că îți duci la stăpânile. Vreau 14? Nu cred. Da, cam așa se va. Nu le cazuri. Bra, să dai 15. Ei, nu știu cum să ești. Dar viața e mult și la noi, tot așa, exact așa e modelul. Mă, imaginați-vă, brut, s-a vândut un automobil. Așa că eu pușă de sinez. Presupunem că vânzarea, cumpărarea automobilului noi, Republica Moldova, se înregistrează undeva și Moldova, dezvoltat, organizează un grafic. Pe lumânări. Așa că imaginați-vă, luni, marți, miercuri, joi, vine, nu, până joi, practic nu se vine niciun automobil. De seama timp. August. Cum crezi ca să miști grafice? Plăt. Aia se azi cu Bitcoin tot săptămâna asta. Mai recent. Analiză. Amuia, poate să fie careva mișcări. Nu, parcurs săptămâni, dacă, de exemplu, acolo statul pus, nu știu, mărit taxele sau scumpit petrolul. Noi dezvoltăm, încep să scadă petrolul, da? Nu scade petrolul, poc. Încep să crească. Asta nu înseamnă că s-a vândut automobil. Să înseamnă că pur și simplu oamenii au primit noutatea și au început să cumpe. Și s-a mișcat. Așa că mai ajungem vineri, sâmbătă, duminică, când un număr angroi de automobile e tot ce se vede. Da? Acum, ne întoarcem la întrebarea dumneavoastră. Presupunem, eu sunt trader, am deschis un buy de aici. Pentru că am făcut o analiză. Și știu că sunt și duminică automobilul se vând și am venit schis un cumva aici. Cine pierd? Cel puțin noi. Nimeni nu pierd. Și răspuns. Nimeni nu pierd. Și noi dacă tranzacționăm euro, dolar, să duci în sus sau în jos, noi facem pur și simplu lichiditate. Dar noi nu mărim prețul. Sau când petrolul crește,
Voi credeți că asta datorită nouă crește petrol? Nu. Ce vreți oferte? Noi facem doar lichiditate. Acum sunt gigantici care cumpără tone, sute de mii și de tone și până vând sute de mii de tone și ele fac mișcările acestea. Noi suntem așa. Dă-i pe ciuciute, dă-i pe ciuciute, dă-i pe ciuciute. Dacă facem prognoze, corect, da. Păi special organizează, dacă îi trebuie lichiditate, îi fac. Noi îmi facem oricum o facem. Da, da, câteodată aveți dreptate, câteodată e special coboară prețul, e că la Bitcoin foarte bine, la SP, la CAC 40 și observă chestia asta, special coboară urcă, numai că SP mișcările acestea. Dar asta deja, e că aici la Bitcoin, CAC, nu, indexul care sunt, aici unde vadem mai mult participă, traderii participă. Iată, aici eu recunosc, aici traderii participă. Ori îl trebuiește mișcările acestea, să o coboare în jos, apoi în jos, să o cumpere în sus, pe urmă iară să cumpare și așa mai departe. Pentru că de ce? Instrumentele acestea ele nu sunt bazați pe nimic. Ele n-au nimic fundamental, ele n-au nimic, doar nu sunt bazați pe tehnic. Și atât. De asta ești fac mișcările acestea. Dar ce ține că petrolul, aurul, perechile valutare, acțiunile, gar, asta deja de-a nu știu. Aici sunt gigantici care tot le trebuie volatilitate, care tot le trebuie volatilitate. Da, îi poate fac în momentele acestea. Dar dacă trecem la Forex, băncile naționale nu permit asta să o mai facă. Gata. Mai înainte, când erau niște laguni, făceau traderi. Acum, ea nu încercați să intrați, nu știu, cu miliard, cu un trilion, să intrați pe euro, dolari, să vin sau să o cumpărați. Vedeți cum banca le-a dat asta pe asta. Și puteți pierde să încătăți să pierde să. Că e ce fac? Dacă chiar văd cineva vinde, apropo, eu cuși nu este notat, să vorbesc pe parcursul la 10 ani de zile, evenimentele cele mai importante care au fost pe piață. Și să le discutăm. Și dacă îți pornești cineva să le vândă, cum a fost că după Brexit, peste vreo 2-3 ori de zile, a fost o situație. Și nu m-a s-a pornit în jos, cineva, ori din America, ori din Japonia, China, a început să vândă. Nu, că când Marea Britanie dormea. Și s-a trezit banca și-a dat ți-o urcat înapoi. Tii simplu își cumpăr valuta lor și stopează căderea aceasta. Gata? Ei nu vă mai dau voie libertate, cum era mai nimic. Cum stora, sunt 92, s-a urcat cum a vrut. Gata, nu mai este așa. Doar numai să alegem, nu știu, țar de al de Moldova să-i faci, nu știu. Acum cea mai manipulată e doar piața cripto. Că e mai puțin controlat. Da, ea depinde. Da, apă da, așa. E manipulat pentru că nu are concret cineva care stă la bază și o coordonează. Dacă din ce cauză eu... Cine manipulează, presupun că și o coordonează. Dacă din ce cauză eu, mai înainte nu avem încredere în criptovalute, pentru că ei... Ați căpătat. Fanti. Nu are bază. Da, eu și-am avut Bitcoin. Da, da, da. Nu știți cum, deja am când ani de zile, ani de zile, ani de zile, nu să lucrez, am câte vreți, dar... Din asta a spus că eu înțeleg Bitcoin, dar cripto, tot asta n-are, dar ce a spus că indicele... Indexuri, da. Adică CAC-ul, scâncezuți, păi tot grupuri de acțiuni. Și ele nu... Ele sunt făcute sub formă de grupuri. Ele n-au nimic la bază care pe dânsul le-ar afecta sau le-ar controla. Ele sunt pur și simplu niște instrumente care s-au cătuit ad de lucrători. Nu, pentru ce trebuie să spui 500 de companii? Ia că n-am poftim cu instrument. Asta păneată, da. Da, păneată, pentru ce? Că se fac cu bani pe dânsul. În sus, în jos, în sus, în jos, poate face bani pe el. Da, evident că el, într-o oarecare măsură, depinde de acțiuni. În comparativ cu Bitcoin-ul, adică... Acolo, bă, ce nu-i păneată? Hai să zicem, cripto, am un, adică, a început să o controleze, decât să încearcă să o controleze, să se fac ceva. Dar până acum, Nu. Dar eu dacă am, de exemplu, 2 milioane și vreau să fac niște bani, unde îți fiu cel? Eu asta am înțeles. Dar scadă toate companiile, noi vedem că asta e imposibil. Asta poate să fie în criză economică, dar acolo oricum primești 30-40% din toate companiile. Da, dar în timp altfel poate să crească? Voi observați că nu când crește să scade acțiunea,
răspiuși, cacuși, celelalte inițiuri sunt influențate. Doar american. Doar american și poate să fie niște situații că nici de doar american nu e. Da, dar care este instrumentul meu la spetera sabotat? Chiar este. Bitcoin. Eu îmi pun doar 20 tranzacte, ce scubai pe aici. O întrebare. Referitor la Masterclass. Masterclass e o parte foarte importantă în general la Davoc. Este tot ce faci. Instruire și în parte. Orice proiect necesită pe parcursul îmbunătățirii, improving. Considerați că masterclass la Davokest are nevoie de improving? Permanent. Permanent are nevoie de... Eu aș vrea să vă aduc o propunere, o ofertă. Da, da, noi tot timpul suntem... Eu cred că Davokest trebuie să aibă, nu, ce opțiune există de Moldova. În 2016. Puteți să fie deja de învăcat, dacă noi ne credeam că suntem și mii buni. Dar să vedeți că sunteți în dezvoltare și în... Noi tot timpul... Întrebați consultanță, vă și cum stau simplu pe aici în Sărmanie și fără masă stau și fac training-uri. De asta și mulți din consultanță îi pleacă, pentru că nu rezistă deja. În primul rând, graficul e complicat, pentru că suntem de orele 9 până la orele 8 seara, tot pentru voi. Și apoi urmă, simplu, tău mă cheamă directorul să mii buni. Și mai faci training-uri și... Dumnezeu, eu mai vreau și viață personală. Eu, pur și simplu, timp de 4 ani, am mai mers la mine, mă, ok, master-class. Nu fac nicio apreciere, absolut nimic. Pur și simplu, vreau să spun că cel mai înalt nivel din calificare sau mi-a părut Rodeanco. De asta și acum e director la Chiu? Dumneavoastră ați făcut cursuri și în domeniul dezvoltării personale sau chiar în domeniul perfecționării? Dovă tot ceva? Nu, și să-mi cadă companie. Din greșe. Cea mai bună noastră. Din greșe. Știți că noi putem să știm cărți, dar cărți iară ceva. Trebuie să primim filmul, dar iară. Ceva teorie. Tot ce s-a învățat, s-a învățat din greșe. Foarte mult din greșe. Тодат фэрс не дал сам, тодат спичал. Сыграть, что сын пьет. И теория сама спирку. Пергон? Приму конту фэрс пердут... Ну, это ничего мотив. Да, хэй. Мотив, или я что-то. Смолоте. Смолоте, смолоте, если одно... Списьте брюцечку. Приму, пур симпл, фэрс пердут дин каузы к мамблокат. Ну, как сможет тайм. Nu știu, să fac și facem și mai mare așa. Restul conturilor au fost pierdute din cauza pe ce am experimentat. Dar nici nu era informația de atunci. Dar la Peleron? A fost la Peleron sau a fost? Nu. La Peleron, primul 1. 1 și bun am pierdut în 2019. Adică aici, 1 și bun. A fost deschis al doilea cont sau al treilea, nu mai țin minte, cu 100.000. În timp de unul cu scop că sunt scoate înapoi 100.000, am scos și știți cum, când tu te pornești trebuie să faci profit, evident că el merge de-am în ritm, dar nu te poți opri de-am. Și tamani eu ți-o minte că am ajuns atunci la ziua din nașterea companiei, dacă nu ies ceva că am făcut-o la vadul în vodă de curabii, dar era atunci pe CAC 40 și undeva am pierdut controlul și am zis, Dumnezeu, dar eu scosez ceea ce am investit și în plus și de asta și-am ca mâine, Dumnezeu, Dumnezeu. Urșii, să vă să trăiți și că iertați-o azi, nu zic, n-aș că am situații pe care 40 care... Nu, oricum că tare, dacă eu făceam... Să te-ai evitat? Da, dacă făceam o reinvestiție... Dacă făceam, dacă aveam să am timp, făceam, neapărat făceam o reinvestiție, chiar că acum mi-a ajuns acolo câteva puncte, sute de puncte, sute de merge. Și după asta s-o pornit înapoi în jos. Dar vă spun că eram în pregătirea zilei din nașterea companiei și... Am dat prioritate mai tare la asta. Dar n-ați întoarcă dămacă. Nu. E dacă nu sunt dămacă, dacă eu am nu știu să întoarcă înapoi. Deci să intru dămacă, îți rămân... Da, dar ok, îți cunoașteți să un trader care a avut a făcut record la pierderi. Da, stigă-ți, stigă-ți.
Este lideri care au scos deodată 2019. Deodată 1 milion. Eu am făcut extragere, dar minimum 200.000 de oameni au fost cel mai distrat. Este lideri care, concret, Moldova, care au făcut deodată 1 milion. Adică într-o seară, nu știu, mă ieși într-o seară. Da, odată într-o seară. Și să ieși ce care îți plecați? Nu, nu știu. Și să știi pierderi. Nu mă n-am accesul, dar nu știu. Aveți unde e pe extras 1 milion? Eu am făcut, vă dați seama că vedem, da. Eu am scos 1 milion. Nu știu care pierde și când pierde. Dacă vine traitor și îmi spune că ai pierdut, eu știu că eu. E clar că eu nu-mi zis salavă. Că se nu spune. Eu am dat mașină la faci profit. Și apropo, când faci profit, mai rare ori. Când vin, da, la profit spui. Când vin, da, la mine rău. Ce să faci? Am trăit de cardiofi și am unul din vreun și chiar e bun cum merg de mine. Nici o dată nu prea. Nici în minus nu s-a dus din, măcar din depozit. Început cu mine să tranzacționez la acel broker, pe urmă trecut în 2017 pe Leron, că atunci eu am fost într-o perioadă la Canada și vrea să iei acasă, să mai discute cu mine și apoi nu fac transfer. Și că din 2017 mai a fost luna trecută, a venit cu mine de la București, pe la București să merg. Tranzacționez, tot ok, tot fain. Mai fain, instruire la double case? Instruire la mine a trecut, dar la acel broker. Dar la mine. Și sunt și alți traderi care au dat chestii pe fost de pregătiri, sunt și alți traderi. Tot traderi. Nu, eu vorbesc de mie, care eu concret am îmi controlez. Și eu alții doar nu mă să. Vă dacă credeți că eu știu situația voastră, că contra pe fost greșit seama. Eu pe mea încă nu știu. Vă dacă mă dacă vorbeam de tranzacționare. De ce noi totuși nu suntem deschiși și încrezuți în ce ești face noi? Mă refer la domeniu. Deci, nu toți. Iar, nu știți. Dacă să spun că am trader care nici nu dă curs de pregătire. Și tranzacționează. Da, dar până scăpătăm la experiență, cum să tranzacționăm? Eu aș vrea de dată să știu că e, sau cu coș. Dar este opiul, nu pui șor, pui șor, trebuie să meargă. Eu aș vrea deodată copilul să ai deodată 18 ani. Deci, deodată pe facultate. Nu se mai ai nici o cheltuială. Dar nu, este copil care mergi pe jos, trebuie să-l crești. Deci, în Moldova, nu are un credere în caz acționar? Da. Anume pe bursă. Pentru că noi, de regulă, pentru că de regulă, noi tranzacționare foarte dezvoltat. Nu, să zic că e un joc de noroc. Da. Deci, când eu cumpăr automobil și-l vânde, că copiii prădat, nu-i joacă de noroc. Dar aici e joacă de noroc. Pentru că mulți se gândesc asta, ne știți, scrocheriile astea online și e, dar dacă acolo și nu știi cine sunt, și așa asta. Adică e de o frică psihologică. De asta se da, da, frica asta, nu știi, Pa nu știi ce după. Da, nu știi ce după. Cred că asta simplu e parimat ceva. Vedeți că mașina e față spune. Eu cred că nu vorbim de cei care nu-și cunosc. Eu vorbim de cei care sunt deja și cunosc. Pentru că undeva succesul... Secundă, cum să spun. Nu uitați vă cunosc. Succesul vostru foarte mult este afectat de chestia asta cu care nu aveți încredere în domeniu. Merge vorba de bani și tot, sau frica de a pierde. Frica de a pierde bani. Și îți blochează. Să duci în mine 90 dolari și nu tremă. Gazul ăsta mai bine și nu deschizi scoare. Nu, real e vorba. Gazul ăsta mai bine și nu tranzacționează. Prima mea experiență când am intrat în minus vreo 30 de euro. Valerian Gazbut. A zis că gata, mie frate, mă zna. Pe Bogdan. Și așa mă ajutați. Eu din Conan am pierdut 5.200 iar să mă acumăt și sunt 10 de ei. Pentru că n-am vorbit despre două mâini cu dânsul, am spus și cu ei, dar ne mată, zic, da. Blin, dar atunci când ai știut-o două oară așa, o senzație, parcă eu ți-i țeram de tot. Eu îmi cer scuze dacă am vorbit cu urâți, urieți, zic, da, tu așa... Dacă nu dai, mă gândeam, dar eu principal cu noi în Moldova, în America.
Dacă eram alături și spuneam că nu, pe ce să mă gătim? Să-i dam tu... Doamnă, crederea în sine. Păi poate să-mi dați și nouă numărul cu mă. Știți, eu când am vedeți lui Oleans post, vreau să vă spun ceva. V-ați întrebat, deci credem că tranzacționarii cu bursă nu e așa de popular în Moldova. Eu cred că sunt stați care au o cultură mai mare în domeniul cu bursă, în favori, de exemplu, SUA, Marea Britanie, de exemplu. Da, noi din punctul ăsta de vedere nu ne... nu puteam să ne comparăm cu dânsul. Dar pe acolo, noi... Piața... Termin. Da. Piața de brokeri, la noi concurența e destul de slabă. N-avem atât de mulți brokeri care sunt. Noi deloc nu avem. Este Felerona, de exemplu. Da, dar el nu-i Moldova. El nu-i Moldova. Noi vorbim de brokeri licențiați în Moldova. Ok, brokeri care crestează servicii pe teritoriul Bursii Moldova, mai e foarte. Adică eu știu din Peron și în rest, alții care știu, nu accept clienții Moldova. Și că nu este mică concurența, respectiv, și interes public pentru clienții Moldova. Da. Câte mari cerințe, cât mai știți efectul turb? Una, noi cu americani, evident, nu suntem foarte, de punctul ăsta de vedere, foarte corect. Da. Dacă vorbim de Republica Moldova, noi până al doilea război mondial, noi toți discutăm foarte bine piața bursieră. Și așa cum este, pur și simplu acum, oficial noi nu avem puteți acces. Și nu știu dacă chiar să-mi dai acces, nu știu dacă eu aș fie. Să transacționez cu acțiunile companiilor care este în Moldova. Da, până la al doilea război mondial, până eu luat, nu, o istorie, toți acum, să spunem ce, politică acum, unde e Odiono, acolo era casa bursieră. Și nu s-o până numai cu acțiuni, de atunci companii practic nici nu erau sucerele. Veneau ei pe tot așa balcii, papiuri. Veneau așa contract și vindeau 10.000 de tone de grâu, care hambarul s-o depozitul era, nu știu, unde așa, pe acolo, da. Era speculație, pentru că eu azi vindea, de exemplu, 50 de sași sau 100 de sași, dar mă ne cumpăra înapoi. Asta speculație era, că ce facem noi? Nu era infracțiune, era asta vreau. Конформ тоже был пенальный. Да, все. Шаму, так и ярусы не нарушу, я рассержусь. Держался. Ну, да, фарцы для Украины. Cum mentalitatea noastră față de ucraineni, dacă tu de una aveți oficiu în Ucraina, ești mai psihologic, mai pregătiți ca noi. Mai ales în perioada asta, în general. Este vulnerabil. În perioada asta, în general, o rup Moldovia. Foarte mare. Au foarte mare încredere tranzacționare. Pentru că, de ce la noi? La noi acum, doar în noiembrie, anul trecut, 21, noi am deschis oficiu în Harkiv. Директор тот и молдован, домнул Виталий, так есть чем-то в интернете, когда такой курс отдался. Что ноябрь, ноябрь, что-то скисно, дечембрь, что курс отдался, соукресы, январь, февраль. Все, шаку мы стал калькулаторами настры, мобила настры, тета настры. Да, а кума факт эмоция, а у иммигрантин, то есть лечили, то есть он плачет. Что в Киев, со санцит нечистать, а спиди скисал три лёфичу. Noi acum în Kiev, Dabokis, are trei oficiali. Львова și Одеса și așa rămas. Dacă are o plecat în Europa și tranzacționează de acolo, ușor poate, adică mai departe. Dar nu e nicio problemă, băieți. Nu trebuie de schimbat țara. Nu, țara poți tranzacționa. Nu te zbecă în Lidia. Încă o dată, voi când vă registrați acolo, indicați țara, doar numai ca să aveți un, o companie, un partener de deal de Dabokis care îți vă consultă. Sau când apare vreo întrebare oricare, vă consultă. Și atât. Dar lucrați măcar tu ne frieți. Măcar... E toată vara din Turceau. Dar nu-i problema asta, că Leron e un general de tot. Ești un al doua sub, ești acolo. Și apropo, când mi-ați spus că Leron prestează servicii pe teritoriul Bunciului, nu prestează niciun serviciu. Ei n-au nimic cu statul. Că să prestează că avea servicii. Da, să facem publicitate tot la cerința noastră. Dar să știți pentru ce să faci publicitatea asta. Publicitatea asta, în primul rând, asta este și o verificare a dat blochisului față de broker, dacă
мощно, с одной мощностью. Требуй одно, с одной требуй. Вот когда еще бампинг публичный язык, ну требуй, ну сдал, все не то. Так он им дал, круто, а у бань, так что вижу, где что упал. А зато это прикольно. Вы, ведь у Марину рук. Ну другой сути стат брокерист. Я говорю, другой сути стат брокерист. Вы, когда твер, вы кинкиш, транзакционация, пари, вы внутри пари, вы спрут бани, либер вниз сюда бутис. Либер вниз сюда бутис, пани шо круг. Даст нас фи. Нас фи, пара бани, пикольно. Ну так вы с вами вы нас скидывали транзакции. Кому вы ситуации, персонально список вызвали. Мой, чего вы скис транзакции. Când s-a cerut de la Pelerion, tot eu cerut de la Pelerion statement-ul. Eu sunt dedicat, fost pus un hort în amânat, vreo săptămână înainte, dintre care se vede că trebuie de uitat că o lăsat ordinul cel amânat și el peste o săptămână se activează. Și persoana vreo jumătate de anul a intrat pe cont și când s-a uitat acolo, minus vreo 2000 de dolari. Dar Bălghezi nu-i schis. Vezi? Pelerionul nu încalcă nici o lege, nici o regulă, nimic nu încalcă. Dar dacă ar încalca, nu vreau da. Nu s-a dat o chestie, nici o problemă. Noi am testat, noi am verificat. Dar eu, paralel, îl mai testez și din punct de vedere a imaginii. Dacă noi am 15-16 și facem ziua companiei, 5 în ziua companiei, dar o chestie nu încă nu încă. 15-16 facem, sâmbătă să facem seminar, duminic, ce facem? Сидим по пальце. Мы давно для нас этой традиции, что у вас не стрелил, что не цели перны. Да на офисе по пальце. Сидим в одной в офисе, на парте. И все, как вот, кто это между мной. Я раз, кто приехал. Кто дверь, как Пелерон, но они способны знать. Да, какие знают парте. А какие сушары? Ну, салари, что видишь? Кирия сама и кит себя. Дабл кейс, а реконкуренция территорию или почему? Я не кунаска. Дар, ну, кред, как чинева își permite să fac cei ce faci mai. Nu cred dacă au așa posibilități și atâta putere și răbdare să fac cei ce faci mai. Online să mai fac, dar fizic nu. Eu nu-i cunosc, sincer, vă spun, pentru că eu nu urmăresc niciodată piața. Marketingul are să așa asta, dar eu niciodată nu urmăresc. Nu că acum vreau să mă abat de la răspuns, nu știu, ceva de genul ăsta. Știu că era foștii noștri care cumpărase altcineva românii cumpărase, dar am înțeles tot de la trader că e mai mult să axează la robot să axează. Și cursul de pregătire, ce, de ce cauză noi și-am plecat, că noi mai mult s-am plecat de la fostul broker și companie. În cauză că dintr-o lună de zile de cursul de pregătire l-au scurtat în 2 săptămâni. Dacă vă vă se pare că ori de zile e multe, că puteți vă duceți în 2 săptămâni și faci trader. Adică am întrebat că vreo 2 ani normă, mai doar așa. А вот не дня Румыния, если читать, с вашим строительством. Что я тебе говорю? А вот, вот это, мандусово челесо. МРГО, программа Редус, что ты костал апрапи дугу, так не маймо. Ну, так. Я же не фу, что я кайф мой. После того, мне не рад чем-то технологии гусели, каждый день был кейс. Я он был мой обспорт здесь с фалиментар, три официи я рау в Молдову, три официи в Фалиментар, и урнит Румынии, которые на Румынии основные профит поинт, а есть один у металл фирм. Да ну что, кари, сейчас мы его морец, мы купи Габриэл, директор Алконоска, как бы фост компании, диктюрный домик, ну раз, но не салутем, он к ее нубрил сам, кари, ва, абайты, сам кейс, мы сутем вами, бизнесу и бизнес, мы сутем вами, мы смежим и репарт, потому что мы довольно умным быстро отдыхаем, сейчас не купимся. Да зимом, кажется, сдать его по поводу диалога про машина. Яролы? Ты на целом диалогу про нацкомпарат машина. Яролы? Машина. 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 А, тундра! Марс! Марс? Или чем дебатинг, чем мы их не билет, и ловил нас свой. Спасибо, ну что? Почему на клубе функции как гумен? Он под... Покай петь. Ну что?
Eu mando o suvet și sucumpăr, că trebuie. Nu avem ce să duci în sâmbătă și duminică. Formulă de mână, cine are bani nu trebuie cât costă. Noi nu s-o vedem. Dacă îmi place, o cumpărăm. Și eu, brada, cu ei, 15 de ani. Poate să fiu și. Eu dacă mai sunt treabă, 10 minute, eu am 18 de ani. Nu, am în vedere că dacă el nu stărbuie cu noi, aveți să iei poziția lui, eu oricum avea să o cumpăr. Și aveți la unul să eu sunt primul cu propunerea. Da, dar eu sunt cu sudea de cu brada cu ei. Ce zice? Rău vrăjător. Și cu șuda panic să-mi duci jos o niște treabă. N-avem ei, n-avem nimic. Și cu sunat vam rău, cu zic ea că vine băietul. Și noi trebuie să-mi duci jos o niște treabă și pe urmă de-am să-i duci în bani. Nu te vei comisionul lui. Eram trailer. Că istoria lui eu cunosc. Apropo, если бы мы говорили о успехе истории компании, персоналитет, которые с результатом, что он успех в Аликаре. Если мы говорим о персоне, который двоякарил брат автомобиля, ну, кредка, ел и пьет. Причина, какого, просто мотивация стопы, машина стоит, ну, что сейчас, почему свиньи, 30 максимум. Ну, сколько день, 30, и дня мы били. Его после 18, и кто знает, может быть. Stadul săptămâni își vede din Ovinive, des să duc și el și gata, să schimb când am un loc. Dar istoria lui o cunosc și știu că s-a dezvoltat foarte bine. Adică succesul el la aia. Poate e vânzător bun. Poate, eu cred că e vânzător bun. Eu cred că e vânzător bun. Sfocul era mare și la mea și... E, dar cu asta să mai fac în 3.000 de dolari sau eu. Adică să-i fac în grup. Dar să-i fac în grup. Așa unde trebuie, zgrăbesc. Da, este la un ei profit mare, un ei profit mare. El poate face el altul. Domnul Iurgen, de ce apare o întrebare? Îmi cer scuze. De ce n-ați negociat la 15? Când am propus 15, cine ați negociat? Să nu știu să negociat. Da, nici nu am reușit, da. Caz dat, nici nu am reușit, noi numai pur și simplu. Ia-mi pornește. Pornitul, bărnit, brat! Что за такое? Нас за гарм шесть. Я не знаю. Нас за гарм шесть. Я не знаю. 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 Ce-i frică asta? Toți vreți câștigi. Asta e emoția. De cum vreți câștigați, dar să nu pierde. Poți fi o mare bună, dar nu are frică. Nu, eu înțeleg că vă aveți frici, nu trebuie să. Frica, majoritatea încurcă cu riscul de antresiv. Adică, vă încurcă cu riscul. Dar cu diminuat riscul, trebuie să înțelegeți. Eu am ce-am spus, deci... Foarte bine spus, apropo. Dacă riscurile sunt respectate, atunci nici frica nu este. Adică n-ar trebui să fie. Dacă e respectat, una, două, trei... Deci spuneți însă teoretic, asta e foarte frumos. Haideți cumva să... Trebuie să ajut și la practic să ajut. Care nu risc, are frică. Cum crezi? Eu mă tem? Am frică. Evident, dar... Și-o s-a făcut! Știți, eu sunt robot, nu știu! Asta e bine, eu până la două ori stătem și retrăiem, blin, cum ați prezint de curi? Trei ori am fost la băieți, mă iertați, vă rog, nu știu cum este. Voi cum crezi, eu știu să robot? Asta e emoție, da, și asta nu știu. Asta e emoție, nu, eu tot am frică. Depinde, dacă îmi dați...
în proporții. Voi credeți că câteodată mă închid în cabinet și spun secretar să mă deranjez? Stau și urmăresc piața. Hai, Bitcoin, merge de dată sus. L-ați făcut analiză. Să-ți spui bineasă, că am vrășit bineasă scrie trader, ai văzut Bitcoin-ul? Și când eu zăcodă, puh, că-i jos. Voi, Alex, lăși ce scrie, băi? Dă-i bani să mă trezesc, măcar bani să fac și apoi nu singur să-mi stric dispoziția. Nu, voi vă greșiți amarnă, dacă voi credeți că nu am fricul, tot am fricul. Cât de experimental n-ar fi omul, dar fie că e o emoție... Da, la, ceva da, rău, ce înseamnă. Da. Da, dacă poți controla, asta e altceva. La mine spre mie este da, dar să nu-ți compară frică care ți-a avut un film, un primul timp. Da. Tot n-am avut nici atunci frică. Eu atunci am încălut de atunci, de mă cum eu. Eu frică că tare n-a pierdut bani niciodată. La mine, în general, niciodată nu a fost pus punct pe bani ca prioritate. Ia ca minusul vostru, că voi puneți punct prioritar pe bani. Eu înțeleg că nu o scrie... Eu tot asta înțeleg. Niciodată n-ați strâns bani la capitul așa, când erați bani. Nu. Din contră, eu am fost o oră în stat. Prima oară când am luat bani, 12.000 de dolari, care am avut... Tesla. Tati, automobil, televizor, centru muzical, telefoane, calculator surori, Tesla am cheltuit. Virșor, futbol, șor, și tot Tesla am cheltuit. Eu am stat mie niște bani pentru biletul înapoi. Dragul și școala auto sunt. Vreau vă spun. Dacă prietenul meu care spuneam că nu s-a dus niciodată minus, el a fost cu mine prima oară în America. Toți banii care au venit, eu pus la bancă. Și când s-a deschis cont cu banii, te în America s-a deschis cont. Dacă eu n-am la metru. Eu tot era cu mătru, eu când văd în sfârșit dacă știam că eu are bani la bani. Nu, eu niciodată n-am strâns bani. Și nici n-am să fac niciodată. Banii trebuie să lucrez. Foarte curent. Foarte curent. Scot bani să țin în casă, să duc la bancă, să țin. Prin sfârșit. Eu nu văd din asta. Asta tot, eu dacă aș face chestia asta, tot ar fi din cauza fricii. Ex nu dispare pe de rău într-o zi. Ну блин, нас дисплеят, găsăm alt blocher, care-i problemă? Haide din cauza asta, stă tot timpul gând, pleron, pozispar, să nu fac nică. Să-mi țin banii la șcuriță. Păstori de valorizați cu tot. Păi până la urmă, spuneți, nu aveți frica ca să tranzacționați. O controlez. Dar spuneți, spune, emoțiile se controlează. O controlez. Adică, știți cum, undeva... Scopul, mie tare place în tranzacționare, anume procesul de a face bani. Adică tranzacționare, când eu fac o analiză și eu crească, că mine asta nu lucrează. Și este momentul, eu am, adică minusul meu și după 10 ani de zile, că eu stau în fața calculatorului. Eu des ori v-am dat sfat, ați deschis tranzacții, dacă folosiți tot postul, profitul ăsta pasat și fugiți la calculator. La mine încă e minusul ăsta. Și dacă nu am ce face, schimb calculator, văd dacă am pus niște tranzacții, nu chiar. Și când mă uit după asta, ele s-au dus în cât s-au dus, acolo am pus eu prognoză. Dacă asta e minusul meu. Eu nu știu cum să-l controlez, eu nu știu cum să-l gestionez. Mă mine tranzacție, că minus, eu stă, minus, stă. Eu controlez, este risk management, în caz de ceva, închid un lac, tot poți să închid și minus și deschid alte buy-uri de jos. Dar când am dat s-a făcut în profit și eu s-a făcut-o, am dat o închid. Dacă înainte de mine pași pe secundă, dacă am 3 tranzacții, pe SP am 2 tranzacții și după aia am fac mult. Aici 3 care erau în profit, 2 erau în profit. Le-am pus 3 profit. Știam că să ajung tamană pe prognoză care am dat-o dimineață. Și mai stau 5 minute și închid. Ați făcut curățenie. Și m-am master pus la dos, rămâi mă curoși. Vreau vă spun, poți să duc calculatorul să vă arăt cu mine pe acest. Și asta e un moment în care eu nu știu cum să-l controlez, dar nu știu dacă îmi trebuie să-l controlez și nu știu dacă îmi trebuie să-l schimb. Nu, este bună metodă asta. Nu-i chiar bun. Nu chiar, dar depinde cât riști. Adică cât ieși în roșu. Dar dacă e controlat, frică e este permanent și la fiecare este. Eu am depășit frică, punând sau nepunând punctul, chiar prioritar la bani,
și cu ajutorul scopului. Știți că era momentul ăsta, când chiar și când am văzut primul depozit, cumnatul meu care mi-a zis categoric să nu investești bani și dacă să fie urgent de spiață, tu să nu-i vorbeași, și ce brusc, și tot săptămâni eu rămân cu zero. Voi înțelegeți ce pozorii era pentru mine? Jnos. Cui să spun eu că am pierdut o cumnatul care mi-a zis că doamne vreți pe bani. Asta oricum e influență. Și mie trebuie, eu greșel le-am analizat, eu niciodată, nici pe secundă, n-am crezut că cineva e divin. Eu sunt divin. Pentru că n-am pus tranzacții pe platformă, cum o dat și prostologii fac acolo, cum poți după asta să-mi spui că managerul meu e divină sau brokerul divină, când eu acolo mult stop loss de 8 ori, și atunci deschid tranzacții contra pieței. Dar, eu trebuie să rezolv întrebarea asta. Nu cumva să afli cumnatul meu, nu cumva să afli managerul meu, că eu am pierdut. Da, știi cum e. Cum e tot nu știi pentru ce. Cum e tot nu știi pentru ce, pentru că eu niciodată nu spun nici nu mi-e interes. Dar știi, eu nu mai e pe. Я задать мне остро, какого найдет скоп на эту сумму, и маленькая, дурить его штыгаться, покрывать тем, какая скоп у меня у вас. Ну, если я снова, я... Пусть нас понят скоп на номер, дай там будет чего ориентация. Я кстати, если я в скопе. Сыри, ну если что, так между ворбой и планом персонала. Что он там, бил? Ауткарс? Гадали скоп у меня, если я был кейв, салон скидывал мне. Так, план профессионал. А теща тоже три же могут. Теща тоже три. Надо жениться на сироте. Отец будет пропорция с большим селом. Гарри и пропорция с большим селом. Что это звоны в израильске у самого Бога? Мы мажоритарно спибаем. Мажоритарно транзакции спибаем. А пропорция на вот здесь лазить часа уалка. Вот с пункта с моим мутой байер. Транзакция на диске с моим мутой байер. Да... Да он процентаж не нужно платить. Ну, вот, и платить. Да ну еще здесь еще отвечу. На вопрос, я сразу еще да. Не знаю, по интервалю, как нам автомат требования анализат, здесь чьи кроме мажоритарии с прибавки. Клиническая скатуя диске. Și chiar dacă nu-ți duci în baie, tot baie deschid, cu cum îți duc în baie. Noastră mediați? Da. Foarte mult. Eu am spus la câteva conferințe online că eu câteodată special deschid tranzacții greșită. Câteodată special deschid greșită. Chiar dacă trebuie de o confirmare sau nu știu mai ce, eu o deschid deja. Pentru că datorită la actul medierii de ongării, eu îmi fac și mai multe tranzacții și mai mult profit. Voi mai aveți încă un minus, trader începători. Voi nu aveți răbdare. Eu n-am răbdare să închid, dar la mine este răbdarea să le închid în profit. Adică să aștept că mele se transformă în profit, da. Dar imaginați-vă că eu deschis o tranzacție, nu. Mai înainte era tot, ne aduce ceva adrenalină și bucurie. De-aia imaginați-vă cum am. Strâmbat, eu deschid bani, îți duci să-l închis întâi profit. Scuși. Dar dumneavoastră faceți să facă în altei puncte? Nu, nu. Niciodată n-am avut scape. Смотри, если ты скис по биткоин, что ты с кисом, да, такого, все, как? Ну, что все у нас? Не шайер. Да, шайер, когда скис сделаешь? А вот прям. Шайер самый вот мрежник. Адреналин. Шайер, ну, адреналин. Ну, а если... Анализы, мать, анализы. Слышь, мой кош, плюс я же с ярмой скинул все. Я что-то сейчас ярмой скинул все. Я же тебе не смотрел. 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 Я Ну что, сус? Смерть же жестко. Ну, вечно смерть. А что, дорогу ма? Винить доллару? Винить доллару, что я на жапонец по смерти. Да, да, что тот ему не транзакционарий. Я в 2015 очень много там пердут, ну, конт, да бани пердут, я на жапонец. Что Америка, да, что после лекции у меня я на жапонец, рай вот. Ну, все. Если вы. А точно? Ну, а кого? Ну, не шо, сразу не шо.
почему это Одесса? Что мне интересно? Фак анализа ж прогноза до трейдера трейдеря у скиз транзакций, шмарвага спа. Да мы ну, на скиз дыму транзакций пьем. А то же думаю, пасть, динчик каус, ел меч за ша, на друг директе, фэрэ стати, фэрэ упри. Жапонезы вор ликом винайдо, валута вор с деваоризез. Вор ликом винайдо, кя так стату есть термин, где пункт дерек экономик, вор ликом винайдо, ел нас деваоризез. Что я говорю, что варю сантарев? Что за дочи? Фэрэ упри, фэрэ стати, фэрэ ми. Там она сферичится жапонезы, сферичится американец. Când la istuva, la acestea alte valute, este mai strădui să mai facă concurență, mai oprească. Dar aici nu, el a să duc prea bunit. Până... Japonezi tot au bani. Vreau să vă spun un caz. Putem? Baia, două baia. Deschis un loc. GBP. Da, da. Grei, grei de șpam. Da. Ele strălet. Da. Pentru că el duce în jos, mă scăzi să-mi duc în jos. O să fie și să-mi duc în jos, înapoi, aproape. Să-i nebun, de-a mă bun să mă duc în jos. Să-i duc în jos, eu dar nu am așa. Ne bani pentru că aveți sau ceva scris. Caz concret, am un trader, o doamnă, în jur de 50, sunt sigur că este pe YouTube. Eugen, spune într-o frumos, natural, caz. Făcut ceva, profit și acum uită profitul ăsta mi-a pierd natural, caz. Și voi știți că de data trecută am făcut prognoza Fibonacci, am pus natural gazul, a fost în crescătorul, străbătut, am pus Fibonacci, evident. Nu este 38, 59, că eu m-am oprit în 50, adică până la 61 nu i-am dat săgeată. Dar eu liber poate să ajung și la 61. Și iar m-a întrebat în privat și spun 38, 50, 61, are tăi șansele să ajungă acolo, pentru că asta e ceva normal. Nu a rezistat și la 38 l-am închis. S-a dus până la 61, știu cum după asta. Și eu special îi scriu, numai nu vă uitați să mă trau casă. Sonia, vreau să spun, dacă n-am minte, așa-mi trebuie. Asta e experiență. Nu că n-ai de bani. Nu că minte, răbdare, răbdare. Nu, e așa să o exprima. Nu, e în glum, oricum noi glumim, râdem, că trader tot are de-a mulți ani zile când tranzacționează. Din cauza nu vrei să scade bani. Frica de a pierde bani. Da, mie mi-e interesant, este, poate voi nu aveți business, poate aveți să faci cu voastră, nu aveți business. Dacă nu aveți voi, poate aveți prieteni care au. Întrebați-le pe dânsul, răspundeți voi acum dacă aveți. Este voi o afacere care pur și simplu bani să faceți fără să ai pierd? Nu, nu. Și tranzacționarii eu mă trebuie să pierd, dacă mă ocup cu mașinile și nu stric un automobil sau am lovit sau acolo un oas, asta e ceva normal, ăștia sunt riscuri. Asta e ceva binevenit. Sau pământurile care au pus în pământ, anul s-a fost seșterit. Da, asta e normal, asta e tot o chestie. De că ieși dacă pierd o leacă din minus, asta e nu-i normal. Nu ce așa? Când mulți se văd când se gândeam că ei văd bani. Dar trebuie nu-ți vezi bani, trebuie lumea, nu e. Dacă vreți bani, atunci nu poți să primești să vii. Psihologic se gândesc, adică la profit. La profit, da. Ei se gândesc... Peste noapte eu... Am Lamborghini. Da. Transformă domeniul în casino. Da, ei mai mult, ei mulți, adică nu că mulți, eu nu știu, nu mai spuneți pe post. Deci eu nu mă spune. Se gândesc, uite, gata, eu peste un de zile, eu... Că mai este momentul ăsta, domeniul ce spune. Uite, ai făcut 1000-2000 dolari, te opriești. Și tu le faci în 2-3 zile și... Și nu mă, uite, domnul pierde. Scuze, și nebună, 1000-2000 ori, te-am pus mai plac. Sunt situații, hai, eu de mult deja n-am format trader în grupă, dacă mai am, mai am lecții virtuale, dar mai înainte avem traderi care făceau un profit, nu cum, îi coordonam la etapa 3. Domnul Eugen, ca marți, miercuri, dar mai avem vreo 2-3000 dolari profit. Zic, uite, tu ai două zile de când ai deschis tranzacție pe real. Păi nu de pauză, pune calculatorul, cumpăt cu altceva. Și diferit de întrebări de eu atunci. Credeți pe unul ascultat? Nu. No. Credeți că eu rău livru ea? Nu. Deloc. Ți-o minte, un trader încă la ziua companiei, sedea.
Jie kitą skaičiavo lėksį individualį, kas vyjį diminęsas, jie kur timpų, kas faką analizą, aš prognozę pėsį, kad nesu žiūrėjau. Nu, nuskidėm transakciją, plan profit, mergų nuskidėm, nu, jokių kontinių vietų kontinių, tai čia profit. Čia spėmėm gata, jau, tai egzempt, nu, mai transakcijų, aš valiu komandus, nes, nu, mai transakcijų. Aš žiūrėjau, vyjį, tai profit, minus. Zėjau, tai profit, tai čia. Fosus, atėmėm, 21 man skėmėm, nu, mai lukės. Gata, gata, jau vas, da, nu, mai lukės, gata, žodžiu, nu, zaiski jau, jie suvaršė po, kada tas planų individuo, jau pas galų datas svarbi, daugai svarbi, 3 duosti, maksim svarbi, jie turi numai jame šio rotelį. Bet tris man sarėžys, kam su kai jau. Dėdinus svarbi, jau nesumo responsabilitai. Man sarėžys, tas tai kalbant doktor, ką jis pone, jie pasilidė kap, jau aš jau responsabilitai, jos pirkai iš jau responsabilitai. Man sarėžys? Jons bus pirkai, nu, toks partija pozityvų. Exact așa noi ne străduim. Dacă dăm un sfat oarecare, noi nu avem o responsabilitate. Și chiar dacă persoana mă întreabă acolo de euro, dolar sau ceva, eu pe urmă stau și urmăresc. E ca pe cac, acum eu datorită la un trader am deschis tranzacție. El avea bani, el s-a prânt în jos, nu, după prognoz, trebuie să meargă în bani. Eu gen, ce facem? Ce fac? Da, e frumos, dau și eu un bani, de ce n-am dat bani? Ce-ți face? Ca să pot urmări, pentru că eu am interes deja când am tranzacție. Pentru că dacă nu deschid tranzacție, n-am interes față de instrument. Čia, kai tu čia stauku paėdžiu atiskės, aš nemažau kodėsiu. Bai, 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 kėlzdišnų žuos sardik, jari dau bai, skubarį, jari dau bai, pinsardik. Da, tai tavo jam atiskės. Šiu dėsiu ori fakt kėsti asai, kai brand trader, kol domiau, jari, atiskės pčiava, tu atiskės ši jau. Sveiki, antrepare. Dabar įbėtsa, da. Mes su eksperienca ar ne astu, bet atsiant, din zilele săptămânii, ați observat o zi când piața e mai imprevizibilă ca celelalte. Este așa o zi? Mai volatilă. Nu mai volatilă, că nu e clar. Mi-e tot miercuri, am plăcut asta, mi-e interesant părerea mea. Eu de regulă fac lunea și miercuri analiză și prognoză. De ce le fac? Și des ori am spus și mă repet încă o dată în momentul acesta că luni, piața, după weekend, ieși eu direcție. Concret. Adică eu n-am să fac ceva de genul ca vinerea că așa să oprim piața aici. Eu n-am să fac că pot și apiur în jos. Sau rare ori când o să fac asta. E dacă și e, că e pas tăie că așa. Până la vreo 18-20 și tu ori îți pornești. Ori în sus, ori în jos. Luni îți primești că piața și eu direcție. Marți pentru mine. Tranzacțiile acestea, ori marți, ori luni sară, ori marți, până la masă, ele sunt închid. Marți mie încă îmi pare, deja după o mișcare de astăzi, se formează o corecție. Și în majoritatea cazurilor marți, este o neclaritate. Se formează corecție ce? Marți sara, sau miercuri dimineață, miercuri la amiază, iar piața se formește. Și joi iar faci un repaus. Vinerea, e tot faci careva mișcări, dar eu deja la vineri mă străd să nu mă... Am ședință pe toți trienul și nu vreau să mă implic, să intru iar în piață. Dar pentru mine îmi pare că marță și joia, nu din experiența mea, că piața e un fel de retrage, de pauză. E poate și poate careva mișcări și atunci. Dar majoritatea, dacă vorbim ca grav, luni și miercuri, după timp piața merge într-o direcție. Marță și joia e într-o corecție sa. De asta eu permanent miercuri, luni și miercuri fac analiză. Nu fac marță și joia. Sunt întregi și marți și joi. Chiar și aceeași corecție care are vreo 80-100 de puncte, toți poate făcă profit bine. Dar eu de-am nu vreau în fiecare să-ți facă. Ce time frame ai mult stați? Voi nu faci unul, nu faci unul. Hașpat. Perechi valutari, numai hașpat. Dar ce dispozitiv am de trage asta? Ce sonați? Ce recomandați? Telefon, planșet, notebook. A, calculator, îl recomand. Calculator, da. Telefonul mie îmi place pentru că spate deschis direct. Din ies. Da, tic-tic-tic-tic-tic-tic-tic, așa, ce este ceva calculator, nu-i combinat. Deschis, trebuie să știți când deschide, pe urmă iară pești, pe urmă stai și știți. Dar analiză și prognoză 100% recomand pe la calculator să o faceți. Eu folosesc telefonul, dar eu folosesc din punct de vedere pentru că am și o experiență oricare. Dar când trader cer sfatul de la mine, eu așa și spun. Eu vă dau o părere, dar sunt de pe telefon.
Adică luați în considerare chestia asta. Mâine dacă aveți răbdare sau când ajung la oficiu, în momentul acela Godoș vă dau o analiză mai detaliată sau mai ampă. De asta eu nu recomand. Telefonul simplu e pentru urmărire. Doar nu pentru urmărire. Eu pot să fac deschide că dimineața mă întâlnesc când cu ochii mei deschis, deschidem cu toate tranzacții. Pentru că mai este Bitcoin, ca 40 SP-ul, ei mai fac dimineața. O jos noapte și dimineața pornesc când strezesc europeni. Și nu strezesc, nu spornești piața pe vreo 10 SP, pornești cam pe vreo 6-7. Și tocmai când mă trezesc eu, mă uit, ha, dar pe jos este suprasaturație, dacă deschid și... Până ajung la oficiu, eu cu așa se primește. Mi-a luat, probabil, tranzacționat fără stop-loss, corect. Cum ați zice? Neapărat stop-loss. Stop-loss-ul, ca voi să înțelegeți, în primul rând, voi trebuie să-l înțelegeți. Stop-loss-ul, el nu-i... Trebuie să înțelegeți esența lui. El e... Pentru mine, tot timpul stop-loss-ul a fost un stop. Eu nu mă uitam ce minus. Chiar și atunci, după ce am uitat 8 ori stop-loss-ul, trebuie să fie pentru mine stop. El nu a fost. Pentru că eu nu înțelegeam esența lui. De asta străduiți-vă să înțelegeți esența stop-loss-ului. Dar deși nu o întrebești, el pe noi să ne oprească. Pentru că noi nu putem controla emoțiile noastre. Și nu avem experiență. S-a dus acolo, presupunem, 30-50 de puncte. Dumnezeu cu dânsul. Eu știu că sunt 300-500 de bani. Eu știu asta. Știu cât e de important pentru cei începători 500 de dolari. Știu, credeți-mă, că a trecut și eu prin asta. Dar s-a închis în stop-loss-ul. Asta înseamnă oprește-te. Макар узи, опрештете. Ну, не макар маймуца у вас, но дерево сипачен, синкидин стоп-лосс, форму тему, да, что еще без скидев. Да, эссенция стоп-лосс, ну, чел пцин пум елом он себе, вот, как вы говорите, с неуприм. Тей профит, экзакт, еще есть ситуация, с неуприм. К эмпрофит, к мне эмпрофит, что у меня рандата, диски задолго, он знает, а за тот и лёг. Mai ales pentru perioada începătoare. Take profit, stop loss, asta e. Ordine care vouă vă spune opriți-vă. Macar vreo jumătate de zi nu mai faceți nimic. De ce? Pentru că să vă calmați spiritul, emoțiile, să vă reciți. Dacă n-ați să faceți asta, ori take profit să luați, ori stop loss, urmă, faceți greșit. Pentru că voi sunteți pe eroforie. Vreau jumătate în urmă, în conversiune la stop loss. Și se spunea așa că stop-loss-ul în valoare, în pont sau în bani, asta e suma care inițial, din start, ești gata să o pierzi. Asta e alt moment, da, e foarte important și foarte corect. Că dacă am pus stop-loss, trebuie să accept asta. Eu trebuie să accept, am pus 300 de dolari, nu gata. Deci punem stop-loss, noi trebuie să fim conștienți, noi suntem gata să-i pierdem. Eu am citit odată, who doesn't use stop loss eventually starts to trade. Și nu folosești stop loss, dar și clar să oprești tranzacționat. Dar cred că asta nu se aplică la asta. Eu folosesc și eu stop loss. Nu credeți că eu deodată să coș am ieșit, să găin. Fost și eu puișor. Și cu cearele rupte am fost ca puișor. Și ud am fost, și luat am fost, și necat am fost. Vedeți-mă, pe toate date am fost. Nu așa e ca o metaforă. Пробуем вас имагинат, как вам будет шок. Чайный рот. Я сейчас за третьим отрабатываю, плюс к вам. Мы отрабатываем минус, в обеске пленный, ну, его с понта, так, в детских дребнях, с пленных. Я его
Pelerin a avut, nu știu vă spun, în perioada la oficiu din Italia, co-directorul o insistat, o cerut, Pelerin a reorganizat. Dacă nu mai negativ s-o dus cu roboții. Negativ când... Nu că e greu, pierdem cuvântul. Da. Robotul a analizat cum vreau să dau acolo. Păi uitați-vă, trader când pierde credeți măcar să nu beneficiu la nimeni. Dacă voi ați știți de acolo negativ pe internet, că brokerii sunt interesați, că traderii se piardă, poate sunt niște brokeri, deci nu e faptul acesta. Dar imaginați-vă, eu am pierdut cont. De unde mă ia revoturi brokerul meu? Da, eu înțeleg că asta e merge turna, efectul de turnă. Dar logic, gândiți-vă, nu că e că eu am produs cont, nu presupunem, nu am avut eu, nu hai, depozitul meu de 5.000 de dolari. E că eu am pierdut, nu am o câștigat, nu presupunem că brokerul său a câștigat 5.000 de dolari. Eu mai departe nu mai fac lotul de-a. Gata, minus, lotul, nu. Dar eu din 5.000 de dolari, pe urmă putem să fac o ochi cu lotul. Asta nu e interesul nimănui să piardă. Și când acolo, și vorbesc de roboți, când acolo mergeau cont pe cont, practic, tăi se pierdeau, brokerul iar un târziu și zic că nu, categoric nu. Pentru că asta nu e beneficiu. De învățat, trader pe urmă, da, sunt trei categorii după ce voi astea cu curs de pregătire. Să duci în jos, să duci în sus și să te-ai pe mijloc. Dar de-am nu-ți duc tăiți în jos. Da. După ce timp recomandați ca să treci în cont de material? Da. Ca să te știi pe sine. Logic cum e doar mai care e de faci bani. Eu, de exemplu, am finisat cursul și în august am finisat cursul și pe 2 septembrie am deschis cont. Pe 2 sau pe 2. Dar fie că pe demo nu îți pare. Da, ei niciodată nu îți pare. Eu, în general, recomand mulți să nu stați pe demo. Mulți nu stați pe demo, pentru că asta nu ajută nimic. Da, e nu ajută nimic și din contra duce invers. Influențează invers. Cineva spunea, nu avem cunoștință, dumneavoastră, da? Nu avem cunoștință. Și de asta suntem pe demo, că poate să mai testăm, să și ce învățăm de la demo. Eu de ce pe urmă am pierdut multe conturi? Pe demo, le testam și când trecem pe real. Da, я сказал, ну, я не дал перевод. На спирте, макар на доле, там еще был. Вот стой. Круто все. Так, ну, что ты там дальше не нервы. Ой, все, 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 Da, nu, nu, nu. Cum vin din ce țară? Nu. Sunt țările. Nu, brokeri dacă pe teritoriul Uniunii Europene, el are o licență. Chiar dacă el înțelește că România, Franța, Italia, el are o licență, european cu aia. Dar cine o să-mi da? De ce? Cam văzut că sunt mai mult. Da, în Europa, da. Nu știți cât sunt Moldova sunt? Eu, de exemplu, nu știu cât să trebuie în Moldova. Mai nu spune nimic ce e, că traderi de la brokeri licențiați pe teritoriul Europei, ies de acolo și vin brokeri licențiați în OTC sau în offshore. De ce? Nu trebuie. Care s-a în offshore, clar. Încă o dată v-am spus, traderii care fac și au rezultate, niciodată nu fug de impozite. Chiar dacă, de exemplu, România e peste 30%, nimeni nu fuge de asta. Eu fac și bani, ui, pe barabanul, dă 30 aici, 25 aici. Eu fac și bani, scopul ui să facă bani. Încă, prieteni. Iată, eu pot spun două țări puternice care investește și vrea ca populația să ocupe tranzacționare. Asta e primul și în primul rând. Statele merge. Ei sunt cei mai transparenți în tranzacționare. Ei sunt cei mai mulți. Și cei mai mulți. Nu, Europa tot sunt mulți. Dar am în vedere că acolo e complicat tranzacționat. Adică acolo brokerii și licența face brokerii ca să fie mai restrânși și mai limitați. A doua țară e Marea Britanie.
ну, ну știu, japonii cu China, că e mai puțin din așa realizează. Dacă vorbim mai mult de partea asta. Europa n-are interes ca populația lor să ocupe tranzacționare. N-are interes sau nu, nu are dorință. Nu, e de orice să tranzacționeze, da. Dar pune și condiții de genul ăsta care trader pur și simplu ori el are vreo jumătate de milion și tranzacționează. Dar dacă are până la 100 de mii, el n-are ce face. Pe de cauza asta, el își pleacă la o parte. Da, dar de ce e condiția să faci chestia? Deci e răspuns elementar. Ori nu le trebuie să trăiești. Le trebuie să mai mult oameni forță fizică. Păi e moldoveni. Băi, nu sunt mulți. Trebuie mai mult să duc. Moldoveni, pe urmă, pur și simplu, eu am analizat, nu detaliat, dar din spusele la alți trader, niște broker, licențiați în Europa, care nu merge vorba de cei care au acces la conturile voastre, dau datele la organele de fisc sau ceva de genul ăsta, dar condițiile tranzacționare. Condițiile tranzacționare, ele într-adevăr nu sunt avantajoase. Și dacă ai un depozit până la 100.000 de dolari, tu nu faci treaba. Tu pur și simplu nu te descurci acolo. Acolo nu e chestia de lacăt. Dacă am deschis un buy și mi s-a luat o marjă oarecare și vreau să deschid sell, ca să intru în lacăt să mă protejez, mi-e trebuie altă marjă. Cei ce la brokeri, nu, nu știu, puteți, dar care o avem noi, am intrat pe aceeași marjă. Doar nu m-a s-o luat spărădu și atât. Că eu nu trebuie să mai pun niște bani adăugători, iar să-mi blochez nu știu ce, eu le-am putut să mă protejez. Asta e una. Stop loss-urile, ți le fixează ei. E că deschis tranzacție și deodată ți-o pus stop loss-ul. Adică unii poate să limiteze tranzacția ta. Că tu nici nu poți să nu sus, nici în jos. Dar să limitează, că nu poți să. Da. Dacă e greșit, e greșit. Vreau să interesează veniturile persoanelor. Asta e, până la urmă nu pot deschis tranzacția, nu tot, interesează pe ei. Au, nu monitorizează tot trade-ul, dar am în vedere că... Nu e vorba de stat, nu permite... Eu dacă sigur să spun, eu cred că dacă nu era permitea Benimil să iei licență și pe teritoriul Republicii Moldova, eu să avem aceleși condiții. Camilor. Da, Camilor, pentru noi copiem pe doi europeni. Dar copiem doi europeni și eu cred că asta pur și simplu ne-ar afecta foarte. Și eu, în general, nu înțeleg. Bine să vă zici. Da, da, da. Da, da. Sunt mulți care spun, ei, dacă e capileronă, vreau să ai licență de muncă de două, vreau să avem mai mare grijă. În ce? Nu. Ia cum am dat ție de un stat de european. Că tare capileronă are și licență european. Nu mă spuneți. Păi și trebuie să o licență european. Deci, moldovenii au nevoie de broche licențiată în teritoriul Moldovei. Da, deci eu îți spun 3 bănci atunci în 2015. Noi vorbim de teritoriul Moldovei, noi nu ne interesează Europa. Noi vorbim de teritoriul nostru, noi aici avem vrem să creștem să ne dezvoltăm. Corect? Da. Cine dă nouă licența asta? După fund miliard, după trebuie când îi ne schimb bancare în Moldovei. Dar eu, în general, nici n-am avut încredere până atunci. Eu n-am bani. Bani în băieți și eu n-am bani. Nu, la noastră ce înțelegeți? De ce moldovanul cere licență? Ce l-a ajut licența? Pe teritoriul Republicii Moldova. Dar nu tot. Nu poți. E de lor în sfie. Nimic calitatea. Când am deschis o, nici nu știam ce asta bă. Crudă. Eu exact așa și eu deschis. Și n-am făcut niciun curs. Au știam pion care mi-a fost manager. Мне не скис фонд, он не спрос, он смог сказать, что не скис. Я же тебе маленький мир. Спать не добавил, так после интегрированной Европы, 10 ан, после кондиции европейной,
Voi ați decideți. Dacă îți vreți să ucrați prelonul care este acum, o ucrați cu deosul mai departe. Dar nu o să fie o discuție? Nu, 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 dacă le rămâne tot nou, nu mai este. Nu, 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 asta pe voi poate să vă deranjeze, numai în caz dacă voi sunteți în Europa, că acolo, de exemplu, e că italienii trebuie să lucrați cu licența europeană, din ce cauză. Adică, în nivel, de obicei, e pentru cei că se achită taxele și voi. Și eu poate ducă minus, el și e statement-ul, trebuie înțeles tu și așa. Vedea lița, așa sunt educația. Așa e educația acolo. Dacă voi să fiți acolo și ați vreți spiți, să dați, da, din seama, organelor de fiți, nu știu cum e. Vă spun o parandeză, că deja românii și moldovenii i-au învățat și pe italieni să nu mai văd spate. Așa nu alții moldoveni. Da. Nu moldoveni, începem cu români, ei primi sau duzi, ei primi. Da. Este și moment. Chiar dacă eu lucrez cu brokerul care nu licențiat teritoriul Europei, eu liber pot să eu statement să mă duc și să scăd că asta ea. Dacă vreau să fiu cetățean corect, ideal, perfect. Bă, noi fix așa funcționează. Ce venit ai, de exemplu, dacă prin bancă tu ai să faci transferul, da, automat ajunge informația. Dacă tu prin cabinet personal și prin persoane... Mi-a scos 200 de mii și a luat 100 de mii și să fie și să scrie 100 de mii și spui. Dacă tu ești cinstit, vrei să duci și spui. Poftim, spui, chiar că eu sunt din... Eu cred că dacă mă duc și 100 de mii, din 200 tot sunt cinstit. Bun, dacă mai aveți răbdare pe Sintiel vreo 30 minute, eu vreau să mai am așa istorie. Toate evenimentele pe care am trecut eu, poate și nu v-aș din voi, au trecut deja de anul. Primele evenimente care le-am trecut, adică pe piață, tranzacționale, astea au fost în anul 2013, 2014, de valorizare euro. Eu nu știu dacă era cineva în sală în temă, adică urmărea euro, dar euro era, pe perioada aceea, era la un pas de spar. El foarte mult ducea în jos, să spate văzut și grafică, în time frame-ul de săptămâni sau lunară, anual, și vezi cum el 2013-2014 și nu se întâlnă dolarul american, se devaloriza euro. Acesta a fost un moment care, datorită lui, am făcut profit destul de bun. În alt eveniment următor, asta a fost la sfârșitul 2014, rublul rusească. Eu vorbesc acum de momentul în care am avut noroc, cred că. Că tare noroc nu cred, dar am avut noroc. Adică am fixat profitul bun. Dar nu ne vedem că asta se repetă. Dar el se repetă. Păi de asta spuneți, dacă se ascultă. 2014, când s-a devalorizat rublul rusească. Pe devalorizare n-am făcut profit, dar evident că după devalorizare, într-o așa situație, ce face banca națională? Se implică și ridică rata de referință și, evident, valuta se întărește înapoi. Și chiar în 2014, în decembrie, am prins niște selluri de sus, chiar de sus, de sus, am dat selluri. Sus în jos am făcut profit. Următorul a fost rata de referință la francul elvețian, 2015, ianuarie. A fost afectat mai mult de europeni. Europenii, pur și simplu, și în 2015, că europenii în 2015 au început deja să stabilizeze euro. Ei au rugat atunci elvețienii să-i ajute, să nu mărească, să micșoresc rata de referință, dar din contră să o mărească. Nu știu de ce europenii se gândeau că dacă elvețienii se fac așa, cei care cumpără franc elvețian a să pierd încredere și a să înceapă să cumpere înapoi euro sau ceva de genul. Dacă, nu știu, știți sau nu știți, dacă ați văzut, atunci o influențează la 2000 de puncte. Francul elvețian s-a întărit foarte mult. Euro vreo 200-300 de puncte. Dar pe timpul celălalt asta era masштабно de mare, să foarte mult era. Abia că atunci, traderul care a făcut în 2019 extragere de 1 milion, atunci la primul profit al lui, eu am luat vreo 21-22 de mii, eram în 69, duceam lecții, la orele 20 jumate și așa. De el atunci a luat 130-104 mii de dolari. Și s-a închis în trading stop. Și iar, eu s-a dus în jos, nu am prins multate asta, pentru că asta a fost momentan, dar i-am dat-i de jos bai. Și el s-a returnat înapoi. Mai departe a fost în 2016, Brexit-ul. Eu puțin profit am făcut,
eu am văzut 4 milioane de franci, eram la de atunci, dar trader a făcut peste 10, 20, 30 milioane. Deci au tot a fost o influență de aproape 1.800 dolari de puncte a fost. După Brexit, alegerile lui Trump, foarte bine și foarte frumos a lucrat dolarul american atunci, cum scrie cartea de regulă, pentru că eu la alegerile n-am mai participat. Cum scrie cartea, adică s-a devalorizat și apoi nu s-a întărit dolarul american. S-a dus euro-dolarul în sus și apoi în jos. Și foarte multă mărți în jos. Dar, odată cu venirea lui Trump la puterea republicanilor, fundamentalul a început să nu lucreze. Dacă până atunci fundamentalul lucra foarte bine, NFP-ul, rata de referință, CPI-ul, balanța comercială, rata șomajului, toate lucrau și influențau minim câte 50-100 de puncte pe fiecare dată când înșerți. Îndată când a ușit Trump, traderii au început fundamentalul pe plan economic să o lăsă într-o parte. Deci nici NFP-ul ceva, nici o reacție. De ce? Eu presupun, nu, în primul rând, republicanii nu se bazează pe ei. Ei n-au tactica asta de a dezvolta din punct de economic cu dezvoltarea firmelor, companiei. Ei au altă strategie. Da, mai mult ca sigur, nu informații veritică, pentru că evident că n-am cum să aflu asta, dar eu sunt mai mult ca sigur că Trump avea echipa lui de trader. Unde mișcările, cele mai mari mișcări, se făceau la discursurile lui. Și, știți cum, odată, două, trei, patru ori, deja le-am trebuit să deprind la chestia asta. Și le-am nu așteptau rata de referință, nu, hai că rata de referință mi-a fost. NFP-ul sau PIB-ul sau, nu știu, alt indicator acolo, dar așteptau discursul lui Trump. Și nici nu se ias undeva la Casa Albă, Twitter, Facebook, îți dai așa, pur și simplu niște interviuri cu cel ăsta. Și ele influențau. Ele, apropo, influențau foarte bine. Și voi știți, sau nu știți, eu am zis, eu când am venit, eu deodată am început conflict. Zidul. După Zidul a început Coreea din Nord. Când Coreea din Nord a amenințat cu rachete dat sau liniște sau Trump în cuvinte. Pe urmă a început chinezii. S-au dus aminte chinezii din și furți. Și a început să ducă războiul comercial. Și după asta, a durat foarte mult timp, asta din 2018, a durat practic până în 2019, până în COVID. A fost un moment, când 2017, pe martie, a fost alegeri de prima oară când câștigat Macron. A fost o influență atunci, a fost alegeri de duminică, s-a numerit un gap cu 130 de puncte. A fost încă un moment care noi te strede, stăteam și așteptam că a fost unul din uragane puternici care venea din partea sudului. Da, și noi atunci trebuie așteptam, pentru că eu niciodată nu trebuie să nasă pe organe, pe, nu, din punct de vedere natural factorii. Și atunci noi stăteam cu câțiva traders, blizu de camuș. Acțiunile cad, valuta cade pe urmă crește, adică deam aurul crește, adică noi deam petrolul scad, adică știam toate instrumentele cam cum ar trebui să influențeze. Și iese zaraza, mă iertați, zaraza de Trump. 4 zile înainte spune că noi le avem bugetul pregătit pentru toate pagubile. Și doar, nu că n-am făcut profit, dar vroiam anume să fac profit, stăm asta să văd cum e el și în piață, datorită la factorii aceștia naturale. De ce pot să recunosc parcursul la 10 ani de zile, niciodată n-am tranzacționat, datorită cu tremurilor, organelor, sau ce mai simt acolo, erupții, seci și așa mai departe. Mișcări de genul ăsta, care teoretic recunosc, dar practic nu i-am folosit niciodată. 2019, până au ajuns COVID-ul la noi, Republica Moldova și Europa, americanii, au prăut alegerile Biden. Aici a puțin dat o ambară, pentru că știa, credeam că tot o să fie așa, în jos, pe în sus, în pădăvară, să povărzeze și tot o să crească. Dar aici, din cauza că știți, când vreo 3 ani de zile s-au optat, nu știu, ca și cu dolarul, s-au dus mult în jos. Eu am așteptat, am stat tranzacție deschisă, cam vreo 6-7-8 ani de zile și apoi eu pe urmă începe să dă. Dubai? Stăuri deschidea pe ei. Nu, eu am întrebat. Eu vorbesc de euro-dolar, deci am sus, dar eu deschidem stăuri, de vedem pe întâlnirea dolarului american.
atunci am scris că NZD, DP, AUD, DP, PEP. Eu că tare foarte bine m-am ridicat datorită COVID-ului, crizei financiare, economice care a fost. Și pe urmă a apărut COVID. Aici, tot prima oară, am tranzacționat datorită crizei. Pentru că știam criza care a fost în 2008, eu doar nu eram în 2008 în trading. Atunci petrol, pe aur, aurul crește, petrolul scade, aici am făcut cel mai mare și cel mai bun. Și după COVID... Acum criza a fost în COVID. Dar COVID, care a fost cel mai bun din 500 metri? Da, da, da. Petrolul, aurul. И биткоин в форме, по кучу установим в биткоин. Ковиду фост оттуда прима перевар блокаж. Криза не софинса. И даторит разбою и санкционного, как есть и кума, криза ста континент. Дар трейдер джа пяться идем с този принципа. И не мая пяться, не мая реакционяться на момент речиться. Я говорю, что мой мешкер конкретно. Сус он жест. Dacă țineți minte în 2020 și atunci la careva, apeleronul a fost un plus foarte mare, apeleronul de prețul în futures, două luni înainte. Și de asta la apeleron nu a ajuns în minus să fie petrol. Dar brokerii care au avut prețul de o lună înainte, futures, atunci dacă țineți minte, au ajuns la zero și minus. Da, adică în perioada aceea, ce înseamnă când era prețul cu minus un galon dolarul? Niște dolari pe galon. Asta înseamnă că deja aveam companiile care extrag, pentru că nu mai aveam unde să ducă petrolul ăsta. Și erau gata să achete companiile, m-am zis să-l iei de acolo, că ei nu pot să oferească extragere. Asta e un proces care eu... Ca să-l repornești, doar nu mai combinatul să-l construiască. Da, da. Dar și cum picat este. O oprești mai mult, nu mai poți să o repornești. Da, că ce și o spune. Un prieten din timp faci altă. Faci altă pompă decât să repornești și... Apropo, a doua oară când am fost în state, eu eram în sud, în Alabama, tam am când s-a buhnit baza și petrolieră în Golful Persic. Eram și eu în Golful Mexic. Am trecut. Nu, deci 2009-2010, perioada aceea. 2009-2010, da, 2009-2010. A, în urmă război, care tot a influențat și a putat foarte multe instrumente, voi ați vrea să observați să băie, petrol, aur, care de trebuie de vor. Pentru că ce? Și fără evenimente, lucrează foarte mult. Și acum acțiunea asta? După previziunea mea noastră. Ce evenimente? Da. Păi, eu aici nu pot spune. Să ba, mă spune. Eu aici nu pot spune să ceva să fie mai departe, dar... Cel mai rău pentru noi asta ar fi să ceva o grijă. Nu, acum cu modelizarea lor. Asta e. Ah, nu, că nu trage din ce trebuie. Poți fi afectat ca țară? Bizar? Da, și războiul și ca tot așa. Nu, ca de trader. Nu, părerea mea, eu n-aș vrea să spun despre asta, pentru că am spus asta traumă. Și pentru ruși și pentru ucrainieni. Pentru că toată lumea e traumă asta. Dar eu cred că chiar dacă rușii câștigă pe ucrainieni, n-a să mai aibă plăcere. Să nu știu, să mai ajung și oameni.